Bună ziua, prieteni! Astăzi vă vom arăta cum arată butașii noștri de smochin după 40 de zile în care i-am pus la butășit. O să desfacem ghiveciul, o să vă arăt rădăcinile și îi vom transplanta în ghivece separate. Am desfăcut ghiveciul, am udat bine înainte ca să fim siguri că se va desprinde pământul de ghiveci. Iată deja rădăcinile cum arată după 40 de zile. Unii sunt mai înfrunziți, alții sunt mai puțin înfrunziți. Contează foarte mult grosimea butașului, cât și lungimea acestuia și numărul de noduri și internoduri. Am desfăcut ghiveciul. După cum observați, diferă foarte mult de la plantă la plantă. Aceasta este cea mai dezvoltată. Iată ce rădăcini are. Foarte dezvoltate. Însă nu toate sunt la fel. Iată aceasta și aceasta are destul de bune rezultate. Rezultate destul de bune. Acesta are, nu știu dacă se observă, undeva aici. Acesta ia, uitați. Are rădăcini destul de bune. Iar restul au rădăcini mici. Iată și rezultatul. I-am transplantat pe fiecare în ghiveci. Menționez că este un lot experimental. Adică încercăm să vedem cam cum se pretează acest soi la înmulțire. Cel mai indicat ar fi când se plantează butașii să fie în alveole separate, pentru a nu-i mai deranja acum la transvazare, la transplantare de fapt. Dar din experiența anterioară vă spun că o să se prindă, chiar dacă i-am deranjat acum la transplantare, pentru că smochinul este o plantă foarte iubitoare de apă și dacă dai apă se prinde, nu are nicio problemă. Vă mulțumesc și vă doresc numai bine.